pace. Astăzi vom vorbi de la Marcu, capitolul 11, despre câteva lucruri care par neînțelese de la început. Și primul dintre ele este dezlegarea măgărușului. Marcu 11:2. Și le-a zis: duceți-vă în satul dinaintea voastră, îndată când veți intra în el, veți găsi un măgăruș legat pe care n-a încălecat încă niciun om. Dezlegați-l și aduceți-mi-l. E un lucru care pare a fi straniu de la început. De ce Iisus trimite ucenicii ca așa să dezlege măgărușul și să-l aducă la el? Chiar și oamenii care au văzut lucrul acesta s-au mirat și au întrebat: de ce dezlegați măgărușul? Și ucenicii le-au răspuns: Domnul are trebuință de el. Deci primul gând este că trebuia să se împlinească profeția spusă despre Iisus, că el trebuia să intre în Ierusalim călare pe un măgăruș. Și dacă Domnul are trebuință de ceva, să împlinim acest cuvânt. Când Domnul cere ceva de la noi, să facem lucrul acesta, fiindcă prin aceasta va veni binecuvântarea peste noi și noi vom deveni astfel împlinitori ai cuvântului lui Dumnezeu, nu numai cititori și ascultători. Cel de-al doilea gând e că pe măgăruș nu încălecase încă niciun om. Vă imaginați, niciun om, niciun copil măcar n-a încălecat. Iată, exact cum și Iisus, el a fost primul copil la Fecioara Maria, el n-a fost a doilea, al treilea. Dumnezeu vrea primele lucruri să fie dedicate lui. Copilăria noastră, tinerețea noastră, timpul nostru de dimineață, însăși viața noastră să fie dedicată lui Dumnezeu. Lucrul acesta este ca o jertfă pe care El o primește din primele roade, din pârga roadelor noastre. Și al treilea gând este că Iisus a spus referindu-se la acest măgăruș: dezlegați-l și aduceți-mi-l. Deci măgărușul nu a trebuit doar chemat, el a trebuit dezlegat. Asta înseamnă că înainte de a-L urma pe Hristos, noi trebuie să ne dezlegăm de careva lucruri. Precum Iisus a spus tânărului bogat: du-te de vinde tot ce ai, apoi vino, ia-ți crucea și urmează-mă. Deci lepădarea de sine pentru acest tânăr era lepădarea de bogățiile lui. Și întrebarea: de ce trebuie să ne lepădăm fiecare dintre noi ca să putem să-L slujim pe Domnul? Iată, să ne rugăm pentru aceasta și Domnul să ne ajute să ne debarasăm de toate lucrurile care ar fi o piedică pentru noi în calea noastră de urmare a lui Iisus. Cel de-al doilea lucru care pare a fi greu de înțeles de la început este descris la Marcu 11, versetele 13 și 14. A zărit de departe un smochin care avea frunze și a venit să vadă poate va găsi ceva în el. S-a apropiat de smochin, dar n-a găsit decât frunze, și căci nu era încă vremea smochinilor. Atunci a luat cuvântul și a zis smochinului: în veac să nu mai mănânce nimeni rod din tine. Și ucenicii au auzit aceste vorbe. Iarăși ceva care pare nu atât de clar. Ba, a făcut să se usuce curcubetele deasupra lui Iona și Iona s-a mâniat. Ba, face să se usuce acest smochin din apropierea Betaniei și ucenicii sunt mirați. De ce cel care a făcut toate lucrurile și cel prin care au fost făcute ele usucă plantele? Și primul gând este că Domnul are dreptul să judece, deoarece El este Creatorul. El a dat viață, El oprește viața. De asta noi depindem foarte mult de El. Al doilea gând este: dar decât să ne întrebăm de ce face Domnul așa sau așa, haideți să ne întrebăm altceva. Dar când privește Domnul la noi, poate El găsi rod în noi și pot găsi și oamenii rod în noi. Acest lucru trebuie să ne preocupe mai mult decât toate celelalte întrebări. Ceea ce nu înțelegem noi acum, vom înțelege pe urmă. Dar ceea ce nu vom putea schimba niciodată, asta este momentul în care Dumnezeu ne cercetează și vrea să găsească la noi credință. Iisus a spus: când va veni Fiul omului, va găsi El credință pe pământ. Când vine Duhul Sfânt la noi, să ne umple cu puterea sa așa cum o cerem, găsește El în noi roada pe care El o produce. Iată lucrurile de care trebuie într-adevăr să ne preocupăm. Cel de-al treilea gând este în versetul 25, unde Iisus explică despre uscarea smochinului. El
se pare că schimbă tema, dar nu schimbă, el o continuă și spune să iertați orice aveți împotriva cuiva. Deci, unul dintre primele roade pe care o așteaptă Dumnezeu de la noi este iertarea. Probabil că după aceasta pornesc toate celelalte. De câți ani Hristos spune, îl voi mai săpa, îi mai pune gunoi la rădăcină încă un an. Poate că va aduce rod. Este anul când noi trebuie să aducem rod pentru Domnul. Și încă un lucru care pare la prima vedere nu atât de compatibil cu caracterul Domnului Iisus, este descris la Marcu 11, versetele 15 până la 17. Au ajuns în Ierusalim și Iisus a intrat în templu. A început să scoată afară pe cei ce vindeau și cumpărau în templu. A răsturnat mesele schimbătorilor de bani și scaunele celor ce vindeau porumbei și nu lăsa pe nimeni să poarte vreun vas prin templu. Și învăța și zicea, oare nu este scris, casa mea se va chema o casă de rugăciune pentru toate neamurile, dar voi ați făcut din ea o peșteră de tâlhari. Pare a fi iarăși ceva cam straniu. De ce Iisus procedează chiar într-atât de dur? Nu se putea cu alte metode, nu se putea întâi de vorbit, de spus. Primul gând este că El are dreptul să judece, deoarece este casa Lui. Iată, în casa Lui, El are dreptul să facă tot ce vrea. Și dacă noi vrem să fim casa Lui, să nu vrem doar ca Iisus cu blândețe așa să ne corecteze câte o leacă, să-i spunem, Doamne, dacă e cazul, pune mâna pe bice, Doamne, și scoate afară tot ce este rău. Cel de-al doilea gând este faptul că Iisus spune, casa mea va fi chemată o casă de rugăciune și nu numai pentru noi, ci și pentru toate popoarele. Deci, în casa Domnului este locul rugăciunii, nu este locul distracției și întâlnirii cu prietenii. Este locul de întâlnire cu Hristos, cu Dumnezeu, cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Să nu transformăm într-un club sau într-un loc de omorâre a timpului. Este un timp prețios pe care putem să-l petrecem în casa lui Dumnezeu. Cel de-al treilea gând este că până și trupul nostru este templul Duhului Sfânt. Cu cât mai mult Duhul și sufletul nostru. În ce ne transformăm noi? Trupul, sufletul și Duhul. Doar ele trebuie păstrate întregi până la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Să rămânem integri, să lăsăm pe Dumnezeu să domnească în noi și să ne întrebăm, mai avem un Duh blând și liniștit, care este de un mare preț în ochii lui Dumnezeu, sau credem că lucrul acesta este valabil doar pentru surori? Este pentru toți. Duhul nostru, sufletul nostru, trupul nostru să fie locurile în care noi să ne închinăm lui Dumnezeu și Dumnezeu să primească jertfa noastră. Amin.